Uite care cel doare. Uite. Hai. Ia două ochii. Ia de Iuda. Uite, eu să vin tu. Abin. Vezi? Uite, de-aia bebe. E sora ta. Asta, da. A ta, a ta. Nu te urca în pătuț, Mihăiță, că ești murdărel. Mihăiță? Du-te și închide veioza, tati. Du-te și închide repede veioza. Hai, hai, fugi și închide veioza. Hai, fugi, fugi, fugi. Deja mi-a dat semne. Bravo. Bravo, Mihăiță. Nu acolo, nu acolo, mami, nu acolo. Asta. Un delfin care ia temperatura apei. Ia tua. Ia temperatura apei, da. Când îi facem baie lui Iris. Îl fac să mai ies, da? Da. Papă, da-te, papă. Papă, tati, da. Ce e asta, tati? Ce e asta? Aiesu. Ce? Aiesu. Uite, mama, aiesu. Ursulețul, mami, da, e roșu? Uite, Iuda. Hai, hai, hai. Asta adorm. Hai că-ți meșterește frate la pătuț. Când te duci, găsești reparată. Uite, mami. Ce se aude? Atu. Ia, ia. Ridică în sus. Ridică în sus un pic, un pic. Dar eu Gata, pot? gata. Mihăiță, cine e asta, mamă? Cine e asta? Isota. Sora ta, mamă. Bravo, Mihăiță, bravo. Nu vrea fata să mănânce Sfânta Picioare. Nu știu, nu poate. Deloc, nu poate să mă mâncă. Aduc aparatul de mulți? Uite și tu, deci am sân. Dă-mi tu, tati. Cu sărăcia asta de plastic. Dă și mie aia. Bine. Dă și mie din pătuț